Bună ziua! Sunt aici să vă povestesc despre tuberculoză, numită și TBC. Este o boală infecțioasă care afectează cel mai adesea plămânii, dar poate afecta și alte organe din corp și este cauzată de un tip de bacterie. TBC poate provoca probleme grave de sănătate, în special dacă nu este depistată din timp, dar boala este vindecabilă, iar testarea și tratamentul sunt gratuite și confidențiale în Regatul Unit, indiferent de statutul de emigrare. Este important să fiți atenți la semnele și simptomele TBC. Acestea includ tuse timp de 3 săptămâni sau mai mult, pierdere în greutate, pierderea poftei de mâncare, temperatură ridicată sau febră, transpirații nocturne, oboseală extremă sau lipsă de energie. Rețineți că simptomele pot varia în funcție de locul în care se află bacteria tuberculoză în organism. Oricine poate contacta TBC, dar aveți un risc mai mare de TBC dacă v-ați născut sau aveți legătură cu țări cu rată ridicată de TBC. Acestea includ multe țări din Africa, Asia și Europa de Est. Dacă ați ajuns în Regatul Unit în ultimii 5 ani din una din aceste țări, vă rugăm să acceptați oferta unei radiografii toracice gratuite și a unui test pentru tuberculoză latentă. Acest lucru este important pentru a vă proteja sănătatea și sănătatea prietenilor și familiei dumneavoastră. Există 2 forme de tuberculoză, activă și latentă. Tuberculoza activă se răspândește atunci când o persoană cu tuberculoză în plămâni sau gât tușește sau strănută. Acesta trimite picături în aer care conțin bacteria TBC. Dacă inhalați aceste bacterii pentru o perioadă lungă de timp, vă puteți îmbolnăvi de tuberculoză. Dacă aveți tuberculoză latentă, bacteria tuberculoză din corpul dumneavoastră este adormită. Nu sunteți bolnavi și nu puteți transmite boala. Cu toate acestea, bacteria s-ar putea trezi în viitor, îmbolnăvindu-vă de tuberculoză activă. Vestea bună este că tuberculoza latentă poate fi tratată pentru a preveni acest lucru. Tuberculoza este tratată printr-un tratament medicamentos gratuit. Tratamentul precoce înseamnă că vă veți simți mai bine mai devreme. De asemenea, reduce riscul oricărui daune pe termen lung asupra organismului și ajută la oprirea răspândirii tuberculozei. Este posibil să fie auzit informații false despre tuberculoză. Pentru a vă asigura că cunoașteți adevărul, vă rugăm să vizitați site-ul Adevărul despre tuberculoză la adresa www.thetruthabouttb.org. Dacă suspectați că dumneavoastră sau cineva cunoscut are tuberculoză, contactați medicul de familie sau furnizorul de servicii medicale. Acest serviciu este gratuit și confidențial. Vă mulțumim pentru atenție!